sunt Alesia și astăzi o să vă jucăm joculeț. Ups, stai cu nou asta, așa. Nu pun chiar aici. Da, merge și acolo, nu. O să ne jucăm Roblox. Da, aici am foarte mulți prieteni. Mă găsiți pe Roblox, mă cheamă această nume. Fata asta deloc nu-mi place. Deci vreau să șterg pentru că este o fată super ea. Sau lasă, nu contează, nu șterg. E bună și ea. Așa șuplit. Ok, nu știu ce să ne jucăm. Scrieți în comentarii ce să ne jucăm de aici. Ok, ne jucăm în lobby. Vreau să-l găsesc pe ăla care l-am găsit și pe telefon, dar nu mi am arătat. Ne jucăm Piggy. Piggy. Dacă ziceți voi că vreți Obi. Să fie. Să vă uitați pe canalul meu. Scuze, asta e muzica lui mama mea. Ok. Nu știu ce e jocul ăla. Păi da, unde e obiecul ăla? Nu-l găsesc. Băi. De ce nu găsesc? Asta să ne jucăm peste obiecul ăsta, adică să ne jucăm ce se joacă și niște oameni. Niște oameni destul de amuzanți. Asta este o prietenă bună. Și asta tot așa. Nu, chiar nu știu ce să mă joc. De ce n-am nimic? Știu că era ăla al meu, dar nu-l găsesc. Chiar îmi plăcea mult. Dar nu știu cum se cheamă. O să scriu bla bla bla. Să scriu eu de obicei. Așa, am scris un obi. Care... Bă, am scris așa. Este un obi. Hai să facem obiul cu Happy Meal-so. Jocul ăla care s-a jucat Cristina și Felix. Știți, eu mă uit la el. Cred că ăsta este, nu știu, chiar că este obiul ăla. Da, ăsta-i, cred. Păi cu caracatița, ați văzut video-ul, nu? Așa, da, ăsta. Ăsta este. Asta vorbește în chineză. Dar n-am văzut asta la Felix. Bă, fată! Bă, de ce mi-a pus aici? O, pasica. Doamne, cum vorbește ăsta. Ia! Se salvei. Pe unde merg? Bă, trebuie așa. Merg pe aici. Sau unde merg? Că n-am înțeles. Pe unde merg? Pe unde merg? Unde? N-am văzut bine. Ia. Au! M-a durut capul, am crezut. Păi de ce mă dă de aici? N-am salvat acum. Stai mă, că n-am salvat. Băi, nu mai vreau să mă joc. Pare rău. E greu. Da, nu vreau.
Popit cu popit. Voi aveți popit acasă? Eu am un popit mare și mai multe popituri. Am și Simple Dimple, uite-ți. Are și muzică, ce frumos. Popit! Stai ca să... Așa merge. O să... acolo e muzică. Popit. Dar nu e popit. Nu e popit. Da, și pe ăla. M-am jucat jocul ăsta. Dar de mult timp. Ce seama de greu ăsta. Eu deja l-am făcut odată. Și nu era așa de greu. Dar asta merge lebede. Mi se pare mie. Nu, dar de ce tot cad? Că e foarte ușoară. Nu știu, mă trece fata asta. Bă, uite cum mă trece. Pleacă de lângă mine. Nu te place nimeni. Pleacă. Popit! Asta a blocat. Sincer, când sari, nu este de greu. Trebuie să apeși aici și după aia nu mai sari. Gata, nu. Gata, știu și. Am ajuns la... Bă, eram aproape. Și dacă calci pe această roșie. Asta e foarte ușoară pentru că eu m-am descurcat odată, dar am căzut un pic. Nu. Trebuie să mă concentrez. Concentrează-te. Mama. Da, eu știu, aia e simplu. Topogan! Tocmai sunt acolo și eu sunt aici sus. Dana, topogan! Mă dau pe topogan! Au, am dat cu capul de asta. Ui. I know ui. Ok. Asta. Bă, știam eu că e albastru închis. I-am pierdut, e ciudată. Adică... Băiata pierdut aici cu mine. Dar acum reușesc. Am crezut că pot să tine. Da, e din aia, nu-i corect. E tricolor de asta. Băi. Nu, că ea... Aia se zice la început, da. Se aude. Voi auziți? N-a fost. Ui. Căutați și voi acest obi, că e foarte bun și bine. Ok, gata. Ui. Au. Ui. Mamaia, ce e așa de greu? Chiar am prins. Da! Eu să mergem așa. Că mi-era frică. Dacă cad din cauza ta. Așa. Ce-mi place muzica asta. E parte. Nu mă trece. Yay! E cel mai mare de la cel mai mic. Dar nu e. Toate astea sunt mari. Ui! Dar stai că... Nu. Asta e foarte greu pentru că cazi de la el. Și se
n-a să te uite. Hai! No! Hai de mine, era să că... Te rog. Nu! Nu! Da, e greu. Așa. Ce bine. Mamă, ce obilul. Pe aici merg? Nu înțeles. A, da. Ui! Da, mana, ui! Nu tot pe fata aia acolo unde îmi făște. Ha! Tocmai acolo! A, nu e aia. Nu mai pot să-mi iau așa. Camera. Așa. Nu vreau. Da, alei. Uite cum e. Și vă place cântecul? Am mers la piano. Astea sunt tricolori. Bă, da, fata! Da. Nu! Acum urc. Aici. De greu. Ui. Tocmai acolo am căzut. Uite-te puțin la fata asta. Ce stă, mă, fata? Asta e ușoară. A căzut cea la ea. Doamne, să glumă. Bă, și fata asta pe loc. Nu știe care e ăla. Ui! Da, sunt sigur că asta e. Bă! Tuc. Da, deci... Op. Odată e aia, mă. Ei. Ui. Bă, dar merg rapid, n-ați văzut că merg rapid aici. Ui. A, că merg eu rapid, de asta. Yay! O să mai facem un pic de obi și o să ne vedem data viitoare. Dar nu acum, pentru că mai sunt obi. Deci trecem de asta și după aia ne vedem. Ui! V-a plăcut videoul? Este foarte... Nu știu ce... Așa.